Salut, eu sunt Tudorel și astăzi facem tier list piese Ian. Vreau să fac un tier list pentru a-mi exprima părerea față de ceilalți oameni care probabil vor fi total în dezacord cu mine. Tare! O să începem în primul rând cu piesele cunoscute, piesele bune care au făcut pe Ian și Asteca populari. Ian și Asteca, pentru mine trebuie să vă împăcați. Și o să începem cu Never Recover, care e o piesă, zic eu, de A. Nu mi se pare atât de tare. Bank cu Shatra Benz e top din orice punct de vedere, sunt între A și S. Deși aș pune pe A, Bag un Blunt cred că e S tier pentru toată lumea, deși în ultimul timp a devenit un super meme, cel puțin pentru mine. House Remix cred că e S, e una din cele mai hard piese. Kika, din nou, mi se pare S. Pentru vremea ei, e tare rău. Bougie, din nou, o piesă foarte bună. Flexez nu mi se pare atât de bună cum mi se pare restul pe care l-am pus până acum în S-tier. Eul 2 mi se pare o piesă foarte bună și, în general, piesele care sunt cu Asteca sunt foarte bune. Asta e o chestie foarte cool, că erau chiar un combo bun. Surprinzător, nu? Un Nimeni e o piesă foarte bună. Astea cu Blizerian nu le-aș pune prea sus pe tier list. Și din nou e o piesă foarte bună. Cultura Xanax e o piesă ok. Joclas cu Asteca și cu Ian Menaje mi se pare o piesă meh. Trei Ligheane e o piesă foarte bună. Michael Jackson e o piesă foarte bună. Free Beat Freestyle, cel mai mare L. 60 de zile e o piesă foarte bună. Sigur, dar încet e o piesă meh. Hai să zicem că îi dau un A pentru hype-ul pe care l-a avut. X-Men e o piesă foarte bună, mi se pare top. La fel și Dios Mios cu Alex și Tugai și Alex. Cred că îi colectez asta și e o piesă decentă. Contactul Remix mi se pare meh. Ți-am tu Coarda e o piesă hard și a fost foarte hard la vremea ei. Zendaya e o piesă foarte bună. Cioară e o piesă proastă. 300... Nu-mi dau seama dacă asta e aia cu remix cu The Trap Man sau nu, dar oricum sunt bune amândouă. Free Beat Freestyle la fel. Nu cred că putem să uităm de Ian și Asteca Fucu. Asta mi se pare ca producție una din cele mai bune piese Ian și Asteca vreodată. Ea mi se pare mid. Rockstar e o piesă foarte bună, au rupt toți pe ea. Player e o piesă decentă. Switch și cealaltă piesă de ea am uitat numele. EP-ul ăsta, release-ul ăsta de două piese e foarte bun, dar Bungee Jumping e o piesă proastă, așa că o să-l pun pe B. Blană de leu e ok, nu e atât de rea, dar nu e o piesă pe care aș asculta-o. La fel și astea cu Cash Flow sunt ok, dar nu le-aș asculta în mod particular, nu m-aș vedea ascultând aceste piese. Era să uit de Iana Dene, care e una din piesele care l-a adus pe Ian acolo unde e și o piesă foarte bună. Rocco de pe albumul Pârnii este o piesă bună. Piesa cu Golden Gang și cu Ian și Asteca e foarte tare. A fost tare și atunci când a ieșit. Bine, Golden Gang nu, în niciun caz, dar Ian și Asteca au fost tari. Sărac Bogat e o piesă tot așa. Da, mă, aproape că uitasem de leak-ul ăsta. Nu știu de ce l-am aici, că n-ar fi trebuit să-l am. Dar este un leak bun și aș zice că Blanco Frere Remix se duce undeva la B. E un Ian vechi, Mafiot e o piesă decentă. Cred că asta e Amigdala Amară și e o piesă tot așa ok. Amoli cu Ian e tot o piesă bună. Piramida Labirint, din nou, e o piesă veche, doar că e lansată acum recent și mi se pare o piesă de A. Blană nu mi-a plăcut și nu o să-mi placă deloc. Kingheri Remix e o piesă foarte bună, cu 7. Panoramă, din nou, o piesă care nu-mi place atât de mult. Euroi este o piesă bună. Frații nu pică la fel. Anghi, nu știu cum e numele exact piesei, nu știu cum e gândit. Din nou, o piesă care nu-mi place deloc. Asta presupun că Ian Veste și o piesă ok, n-aș asculta-o de mai multe ori. Pentru o zi o să fim bine este piesa What Bă, care nu mă rupe deloc. Ian E mi se pare una din cele mai proaste release-uri recente. Fitu Ha cu Aerozen e o piesă ok. Cancun este o piesă de S-tier. Cristale este o piesă meh. Gestul este din nou o piesă meh. Tecar mi s-a părut o piesă foarte bună. 187 mi se pare meh. Ciuma Flex Lasan e o piesă ok. Avem Ok cu Oscar, care este o piesă foarte bună. Avem freestyle-ul Ian și Oscar, care e drăguț. Lay Down mi se pare o piesă meh. Nu știu cum a uitat fitul ăsta cu Asteca.
Asta e ok. Double Up mi se pare o piesă foarte enervantă. Numere e o piesă care nu-mi place deloc. Asta nu e o piesă bună. De pe Beast Mode 2 am avut Dennis Rifai, Mexandei, mi se pare o piesă S-tier și asta e o opinie foarte controversială pentru mulți oameni. Feat-ul Eu cu Oscar este decent. Înainte de Slayer 2 e o piesă foarte bună. Asta e un feat ok cu Oscar. Erupt este tot o piesă ok. Avem Prădători cu Floris, care nu-mi place. Avem albumul înainte de Slayer 2, care nu mi se pare unul reușit. Avem Atrocitatea cu Bogdan de la Plăiești, cred că e niciodată. Avem de asemenea Atrocitatea cu Teo Roz, care niciodată. La fel și RNS, la fel și Fresh, dacă o am pe aici. Uite, Antetokounmpo e o piesă bună. Ungo cu Verti, nu știu ce să zic. Banii pe marfă nu mi se pare o piesă bună. Ghinion cu Oscar la fel. Fitu Fendi mi se pare unul decent. Fapta mi se pare o piesă de S-tier. Efectiv e una din cele mai bune piese pe care l-am auzit de la Ian lately. Nu mă dă pe spate. A-tier nu mi se pare că merită mai mult. Poza asta am pus-o aici, e un fel de placeholder al tuturor licurilor pe care nu le-am menționat până acum. Pentru că majoritatea licurilor sunt bune de la Ian, mai ales cele vechi. Asta nu prea am mai fost up-to-date să ascult ce mai scoate sau ce mai postează, așa că o să voi pune undeva într-un B-tier. Nici nu vreau să zic că toate licurile lui sunt bune. Cred că pe albumul ăsta cu Nane nu poți controla și e o piesă foarte bună aia. Celălalt, Meh, Freestyle cu Oscar, bun, decent. Voodoo, e undeva între A și B, da, o să-l pun pe B că în partea aia trage. Avem De pe apă feat-urile Ian, care sunt ok, și pe apă 2 la fel. Orice feat Ian Călinaciu e foarte bun, mi se par tare rău. Niciodată, Haladit. Nici asta cu Inisevi se încadrează în aceeași categorie. Nici asta nu mă rupe. Feat-urile Ian Amuli au fost foarte bune și mi se par tari. Piesa asta cu Verti, nu. Slayer e clar un S-tier. Beast Mode mi se pare bun. Beast Mode 2 nu a apărut încă și nu e în rating, așa că Arthur cu de la Beast Mode Plus este fix Dennis Rifai și atât. Cold Mode îl mai am o dată aici, nu înțeleg de ce, dar o să rămână tot la A. Sunt două feat-uri clar, dar o să rămână acolo. News or Something cu Oscar și cu Ian e o piesă foarte, foarte bună. EP-ul ăsta lui Aerozen are feat foarte bun Ian. Bate, bate, mi se pare piesă ok. Gang-ul pe la bloc e o piesă ok. Urbanistul Ian e bun. Ian cu Inisebi nu sunt un combo deloc bun. Floris cu Ian Rich, nu. Muzică Daia e o piesă foarte bună, direct S-tier. Florin cu Ian Dau din cap e o piesă ok. Ăsta e freestyle-ul din hotel cu Ian și Oscar și mi se pare meh. Charm nu mi se pare o piesă bună. Remixul cu The Trapman de la 300 e foarte bun și The Trapman e foarte bun. Fac din apă vin, de asemenea, e o piesă foarte bună. Ok, 2 e o piesă ok. Secunda mi se pare o piesă și astea ultimele două, cred că unul e 100% o piesă de la început care nu-mi place și ăsta, dacă mi-aduc aminte ce am pus aici, așa că o voi pune în B, să nu se supere nimeni. Și cam asta e tier listul meu. Prieteni, înjurați-mă dacă considerați că am pus greșit ceva aici, pe mine nu mă deranjează, e strict părerea mea. Și clipul ăsta a fost făcut doar ca să pot să-mi testez camera, nu mă interesează de ce ziceți, de ce faceți, o să las un link cu tier list în descriere ca să puteți să-l faceți și voi. Big like!